În vara anului 2002, Dumnezeu ne-a binecuvântat dându-ne posibilitatea de a împlini unul din primele deziderate care au stat la baza înființării Asociației Creștine de Ajutor Europa de Est în România, cu sprijinul fraților și prietenilor noștri din Statele Unite ale Americii și a Genovevei Sfatcu, care este și președintele organizației. Copiii străzii au fost primul grup țintă pentru noi. Astăzi se derulează mai multe proiecte de ajutorare a acestora, însă concret în orașul Iași, într-un program de parteneriat în care noi venim cu hrana zilnică pentru toți copiii aflați în dificultate, a fost inaugurat Centrul de Asistență și Adăpost, destinat exclusiv acestor copii năpăstuiți, centru care a primit numele Popasul Speranțelor. Acestor copii le oferim o masă zilnică cu 3 feluri de mâncare, le oferim sprijin pentru educație și, ceea ce ni se pare nouă cel mai important, condiții obligatorii impuse de noi în cadrul acestui proiect, copiii învață că omul nu se hrănește numai cu pâine, ci și cu cuvântul lui Dumnezeu. Ei învață să se roage, să mulțumească și să îl laude pe Dumnezeu Adonai. La Popasul Speranțelor nu este însă un proiect foarte vast, pentru că majoritatea suporterilor și a sponsorilor noștri au hotărât să ne sprijine material și financiar pentru o cantină mult mai mare, pe care, așa cum noi am anunțat încă de anul trecut, ne-am propus să o deschidem în orașul Târgu Frumos. Aceasta a 7-a cantină este principalul proiect cu care ne putem mândri în fața lui Dumnezeu și al oamenilor care ne-au sprijinit, de care ne bucurăm și ne este foarte drag. Trebuie să vă aștepți? Trebuie să recunoști pe toți copiii. A 7-a cantină, deschisă de asociația noastră, mult mai mare și cu peste 140 de copii care primesc zilnic hrană, a fost inaugurată în prezența oficialităților județene și locale, în localitatea Târgu Frumos, oraș situat la 56 de kilometri de Iași, unde o treime din populație este de origine romă, țigani, cum li se spune în popor, iar copiii lor sunt cei mai defavorizați dintre toți. Bună ziua, copii! Așa. Vreți să ascultați pe domnul prefect? Da! Am venit special pentru binefacerea aceasta de astăzi pe care o face domnul Sfatcu Laurean, un membru a unei familii care a plecat din Iași în America și datorită cărora în ziua de astăzi mănâncă peste 700 de copii, iar alții sunt cazați și, bineînțeles, educați într-un cămin de copii unde sunt niște condiții excepționale. Domnul Sfatcu are o soră care a făcut niște acte de eroism în lume. Eu o cunosc. Pe Genoveva. O cunoașteți, nu? Care, bineînțeles, a fost închisă, a fost credincioasă, a stat ani de zile ascuns într-o biserică pentru că a crezut în Dumnezeu și crede și în momentul de față. Dar și cu ei cred. Eu sunt foarte bucuros că la Târgu Frumos a făcut această cantină, unde sunt foarte mulți copii săraci. Și Dumnezeu, după cum vedeți, a avut grijă de voi. Să fiți aici cu minți, să intrați și să mâncați în liniște. Și poate domnul Sfatcu, dacă are posibilități, să vede că sunt mulți copii săraci aici, poate să mai facă încă o cantină. Facem în spate, dacă domnul primar ne ajută, să mănânce 200 de copii. Ca să mănânce mai mulți copii. Pentru 200. Și să nu vă fie, să aveți încredere, toate celelalte cantine au fost controlate de sanitari, toate desfășoară o activitate extraordinar de curată, mănânc o singură masă la prânz copiii. Da, cu 3 feluri în general. Aici o să-l rog să vină și aici cu echipamentele de dezinsecție, care să facem igienă și că unii copii mai sunt care mai au și alte și alt gândați pe ei, că trebuie să-i băgăm în etubă și să facem aici o dezinsecție, iar eu vă rog pe voi când veniți la cantină să veniți curați, să veniți îmbrăcați curat, unde să mâncați aici, pentru că nu vă costă niciun ban. Domnule Sfatcu, felicitări! Mulțumesc! Și dumneavoastră să aveți parte de această cantină cât mai mult timp. Mulțumim! 2 cuvinte vreau să vă spun. Această cantină e deschisă, în ideea și în spiritul creștin. În primul rând să știți că Dumnezeu nu vă uită și nu vă lasă în nicio situație ați fi, dar de asemenea să știți că sistemul politic din România, administrația,
Viața, democrația care încercăm să o implementăm cu toții și zilele pe care le trăim, trebuie să le țineți minte. Vă mulțumesc. Optim nou. Domnul primar, în numele Lui Dumnezeu și cu ajutorul autorității de stat reprezentate de domnul prefect, prin domnul primar, inaugurăm cantina astăzi. 10 iulie 2002. Dumnezeu să ne ajute. Asta va rămâne în istoria lumii. Două vorbe vreau să vă spun și eu. Deci, reușita acțiunii de astăzi, în primul rând, este datorată intervenției și sprijinului pe care l-a acordat domnul prefect Corneliu Rusu Bano și domnului director Sfatcu, cărora eu și colegii mei din administrația orașului Târgu Frumos le mulțumim foarte frumos. În urmă cu 9 luni, acești copii au pus pentru prima oară mâna pe arcuș, pe vioară, au mângâiat coardele chitarei sau au lustruit bețele de la tobe. Fetița pe care o veți vedea la pian, în urmă cu 3 luni și jumătate s-a așezat pentru prima oară cu mâinile tremurând de emoție în fața clapelor. Îi veți vedea ce au reușit să facă în această scurtă perioadă de timp. Cu toții cântă, dansează, îl laudă pe Domnul și visează că într-o zi, dacă cei care îi privesc astăzi vor aprecia eforturile lor, să constituie o formație de 3-4 ori mai puternică și mai numeroasă, cu instrumente de suflat mult mai multe și un cor foarte bine echilibrat, care să dea concerte nu numai în România, ci și în Elveția, Franța, Israel sau chiar în Statele Unite ale Americii, acolo unde sunt cei care i-au suportat și care le trimit lunar acea sumă dăruită cu multă dragoste pentru hrana de la cantinele și de la orfelinatul nostru. I have set before you life and death, blessing and cursing. Choose life that both you and your descendants may live.
Smile.